găsit, sunt Roxana Savin, gazda emisiunii De Bine, ce va fi difuzat în fiecare joi seara pe Actualitatea TV, începând cu orele 20. De asemenea, podcastul poate fi ascultat și pe Radio News FM, frecvențele 89,1, tot joia începând cu orele 13. Ne puteți revedea oricând pe canalul de YouTube De Bine cu Roxana Savin. Această emisiune este susținută de Rompac. Invitata mea de astăzi este Mara Ioana Cojocea, o mică artistă din județul Neamț, din Roman, ce a câștigat premiul de popularitate la Festivalul Internațional de Muzică Populară, Dansuri Populare, Muzică Ușoară și Etno, ediția 1 din perioada 15-16 noiembrie 2025, note muzicale pe plaiuri sadoveniene. Mara a câștigat premiul de popularitate la secțiunea Muzică Ușoară și Etno, dar bonus, s-a întâmplat să fie și câștigătoarea marelui trofeu a secțiunii Muzică Ușoară. Bine ai venit la noi, Mara, ce faci, cum ești? Sunt foarte bine. Mă bucur, e o onoare pentru mine să te am aici la podcastul meu și vreau în primul rând să te felicit pentru cele 2 premii câștigate, pentru premiul de popularitate și pentru marele trofeu. Mulțumesc! Ești o micuță artistă și o să doresc să te descoperim, să-ți descoperim parcursul de până acum, dar și viitorul pe care tu ți-l dorești, îl visezi acum la vârsta de 10 anișori. Dar hai să începem cu prima întrebare. Cine este Mara Cojocea? Te las pe tine să te descrii în câteva cuvințele. Mara Cojocea este o fată curajoasă, așa, care ar da totul pentru a obține premii și pentru a fi lăudată. Ce frumos! Deci ești o fată foarte ambițioasă. De asta îmi dau seama din primele cuvinte. Ești din județul Neamț, din orașul Roman. Locuiești în oraș? Da. Deci locuiești fix în oraș. Ai 10 ani. Studiezi muzică ușoară la atelierul de voci Alina Fotea, cu doamna profesor Alina Fotea, pe care o salutăm și îi mulțumim, dar despre muzică vorbim puțin mai târziu. Eu zic să începem cu câteva detalii despre familia ta, despre părinții tăi, despre bunici. Mama mea lucrează în învățământ. Cum se numește mama? Pe mama o cheamă Cojocea Loredana. Așa. Este profesor sau învățător? Este educatoare. Educatoare. Deci înseamnă că mama are mare răbdare cu copiii. Așa. Pe tata îl cheamă Cojocea Marius Cătălin. Da. Și lucrează în armată. Așa. Ai un tată foarte curajos. Bunicii tăi? Pe bunica mea o cheamă Mera Daniela și lucrează în croitorie și mai lucrează și la amanet. Croitoria e un hobby. Deci cumva bunica te ajută să-ți creezi ținutele pentru scenă? Da. Deci dumneaei este responsabilă pentru frumoasele ținute pe care le prezinți, da? Atunci când mergi la concursuri. Dar ia spune-mi, petreci mult timp cu bunicii? Știi că de obicei părinții sunt ocupați și copiii stau cu bunicii. Și tu te afli printre acei copii? Da. Și cum este atunci când stai cu bunicii? Ești o răsfățată? Da, mă simt foarte, foarte băgată în seamă, cum aș spune. Ce frumos! Ce pofte îți fac bunicii și îți refuză părinții? Bunicii mă lasă să mănânc mai multe dulciuri decât mă lasă părinții. Fără să știe mami sau tati, da? Te lasă și pe telefon, presupun, mai mult? Da. Și asta. Ce-ți place să urmărești pe telefon? Îmi place să mă uit la filme online. Așa, presupun că ai un abonament Netflix, nu? Da. Sau Disney. Ce preferi? Netflix. Ce ai moștenit tu de la mama și ce ai moștenit de la tata? De la mama moștenesc comportamentul și faptele. Așa. Iar de la tata înfățișarea și puțin caracterul.
Să știi că semeni și cu mama la chip. Văzând-o așa, deci semeni cu ambii părinți. Părinții tăi sunt severi sau îngăduitori? Sunt foarte îngăduitori. Deci nu sunt părinți severi, nu-ți interzic prea multe. Da. Dar totuși, care sunt limitele așa pe care încearcă ei să ți le impună la 10 ani și care ție nu prea-ți convin? Nu prea mă las să stau mai mult de o oră pe telefon. Așa, asta e un lucru bun, îți spun eu ca mămică, da? E spre binele tău. Poate chiar dacă, uneori ai vrea să stai mai mult, dar tot ceea ce fac părinții mereu este spre binele copilului. Dacă ai putea face un schimb de o zi cu părinții tăi, cine ai vrea să fii, mama sau tata? Aș vrea să fiu mama, pentru că vreau să văd și eu cât de greu este să ai copii, să faci treabă prin casă. Și pentru tata nu este greu să aibă copii? E puțin mai ușor? Da. De ce crezi tu că e mai ușor ca tată? Pentru că în cazul meu, tata este plecat mai des de acasă. Deci mama este mai prezentă, mai multe ore, da, alături de tine și cumva trebuie să se ocupe mai mult și de treburile din casă. Și pe lângă asta mai are și copiii de la grădiniță. Cum vine mama de la grădiniță? Foarte obosită. Foarte obosită. Voia să întreb dacă vine nervoasă sau relaxată. Puțin așa mai agitată, dar o ajuți tu, nu? Să se relaxeze. O ajuți pe mama acasă? Da. Cu ce o ajuți? Ce-ți place ție să faci în casă? Îmi place să spăl vasele. Așa, ce copil cu minte. Da. Mai îmi place să mai șterg mobila. Ștergi praful, o ajuți pe mami la curățenie, da? O ajuți și la gătit, încerci? Da. Ce-ți place cel mai mult să gătești, să încerci să gătești? Mă descurc să fac omletă, dar nu de una singură. Mereu supravegheată, Da. așa și trebuie. Cum este copilul Mara? Din punctul tău de vedere, cum ești tu? Sunt foarte jucăușă și câteodată mai spun lucruri haioase. Da. Și sunt foarte amabilă. Ești un copil ascultător? Da. Deci asculți de mami și de tati, dar nu ești așa un pic mai rebelă. Bine, Mara. Să vorbim despre școală. Ești în clasa? A patra. A patra, deci în curând vei schimba colectivul. Ai învățător sau învățătoare? Învățătoare. Deci doamna învățătoare. Îți vei lua la revedere peste câteva luni de la doamna învățătoare, va trebui să mergi în clasa a 5-a, unde vei avea poate colegi noi, vei avea mai mulți profesori, nu va fi doar doamna învățătoare, dar până atunci mai este puțin. Cum este la școală? Cum ți se pare la școală? Câteodată, de când am început clasa a patra, mi se pare că este puțin mai greu, dar tot frumos. Tot frumos, da? Înveți dimineața sau după amiaza? Învăț dimineața. E greu cu trezitul dimineața? Da. Îți spun eu că asta nu se schimbă nici după ce vei deveni adult. Tot greu va fi de dimineață. Cum sunt colegii tăi? Cum te înțelegi cu colegii? Mă înțeleg chiar foarte bine. Așa. Fetele sau cu băieții? Cu cine te înțelegi mai mult bine? Cu fetele. Cine e colegul tău preferat? Colega mea preferată este fată, este Oprea Daria, a participat și ea la acest concurs. Așa. Și e și colega ta de bancă? Noi nu suntem colegi de bancă, avem fiecare banca sa. Stați câte unul în bancă, am înțeles. Da. Pe vremea mea stăteam câte doi, de asta te-am întrebat. Cum e doamna învățătoare? Cum se numește în primul rând? O cheamă Lever de Maria. Așa, o salutăm. Este foarte răbdătoare. Da. Dacă nu înțelegem ceva, ne mai explică încă o dată. Așa. Și este foarte îngăduitoare. Ți-ar plăcea să fii precum doamna învățătoare? Să ai toată răbdarea asta necesară, să asculți fiecare copil în parte, să nu te enervezi. Da. Crezi că ai putea fi pe viitor un profesor, un educator?
un învățător, te vezi în acest domeniu pe lângă muzică. Nu renunțăm la muzică. Da. Oricum, cred. ca învățător trebuie să ai și voce. Cântă frumos doamna învățătoare, apropo. Da. Da, bine, o salutăm și o felicităm. Materia ta preferată? Materia mea preferată este româna Da. și muzica. Cum te descurci la română? Îți plac mai mult poeziile sau compunerile? Îmi plac compunerile. Te pricepi să faci compuneri, dar știi că ai putea să încerci puțin și poezia, având în vedere că tu ești cântăreață, da? Și poate la un moment dat vei dori să-ți compui propriile melodii, propriile versuri. Nu? Da. La ce materie ai cele mai mari note? La științe ale naturii, Da. civică și la română. Și materia care nu-ți place aproape deloc? Matematică. Bravo, bine ai venit în gașca mea. Nici mie nu-mi place matematica. Unde te vezi tu pe viitor? De exemplu, din clasa a 5-a. Vei schimba școala sau vei rămâne în aceeași școală? Cred că voi rămâne în aceeași școală. Așa, la ce școală ești acum? La școala gimnazială Mihai Eminescu, cunoscută ca școala 11. Am înțeles. Și apoi, la liceu? La liceu, cred că mă voi duce la liceul Roman Vodă. Deci tot în roman, da? Nu te-ai gândit să mergi la un liceu de arte? Încă nu. Încă nu. Mai ai timp să te gândești. Și apoi când vei termina și liceul, ce studii ai dori să continui? În ce domeniu? Tot al artei? Da, tot al artei. Sau vei dori să faci ceva, o meserie, o profesie separată de muzică? Cred că m-aș duce pe domeniul artelor. Foarte frumos, Mara. Bravo. De la ce vârstă cânti? Eu cânt de la vârsta de 6 ani. Deci de 4 ani. De 4 anișori. Cum ai ajuns tu să cânti? Cine ți-a descoperit talentul și ai moștenit de la cineva glasul? L-am moștenit de la mama. Da. Și tot mama mi l-a descoperit atunci când am vrut să mă posteze pe YouTube de 1 decembrie, punându-mă să cânt Doamne, ocrotește-i pe români. Așa, uite că ții minte tot. Deci este primul cântecel pe care tu l-ai învățat? Da. Un cântec patriotic. Cum de n-ai rămas, făcând așa o paranteză, cum de n-ai rămas totuși pe muzica populară? M-a atras mult mai mult muzica ușoară. Dar ai încercat să cânti populară, de exemplu? Da, am încercat. Dar îți place mult mai mult muzica ușoară, da? Îți mai amintești prima oră de canto? Unde te-a dus mama? La cine te-a dus prima dată? La 6 ani? Prima dată m-am dus la un alt club de canto. Da, tot din roman? Da. Da. Și acolo am avut un profesor. Așa. Îți mai amintești numele dumnealui? Nu. Îl salutăm oricum pe această cale, da? Așa, și îți mai amintești cum era la început? Ți se părea greu? Mi se părea foarte greu, mai ales la acute. Nu așa, puteam să le înalte, da. Nu puteam să le duc acolo unde. Ți se părea greu. Da. Îți ziceai în mintea ta, nu voi putea să fac asta. Da. Îți spuneai. Și totuși cine te-a ajutat să mergi înainte și să nu renunți? Mama. Tot mama. De când ai început să mergi la doamna Alina? De 2 ani. Da. Și cum te înțelegi cu doamna profesor Alina Fotea? Cum este dumnea ei? Este foarte drăguță. Ne mai ajută. Ce-ți place cel mai mult la doamna Alina? Îmi place că este foarte îngăduitoare. Așa. Și are răbdare cu noi. Da. Și se descurcă foarte bine. Tu faci canto și individual cu dumnea ei și faci și ore de grup? Fac ore de grup doar atunci când avem toată lumea o melodie de grup. Am înțeles. Spune-mi 3 calități ale doamnei profesoare. Ai spus răbdătoare, este îngăduitoare, mai spune-mi o calitate. Este foarte
foarte iubitoare. Așa. Deci emană foarte multă iubire, da? Este o persoană caldă. Cum sunt orele de canto cu dumneaei? Ne descrie așa o oră de canto, de exemplu, săptămâna trecută. Când ai fost la doamna profesor? Începe prin vocalize. Așa, îți încălzești vocea. După aceea stau puțin și beau apă. Așa. După aceea încep să cânt. Cam câte melodii studiezi într-o oră? Vreo 2 sau 3. Am înțeles. Și melodiile, de exemplu, ți le alegi tu sau ți le propune doamna profesor? Sau poți să vii și tu cu o propunere și împreună cu doamna profesor hotărâți dacă ți se potrivește sau nu o melodie? Mai mult mi le alege dumneaei. Deci dumneaei, da? Cunoscându-te, știindu-ți potențialul, dumneaei îți alege repertoriul. Cât timp studiezi tu acasă, Mara? Cred că vreo oră pe zi, cam așa. Așa. La îndemnul mamei sau îți dorești tu? La îndemnul mamei. Și cum faci când studiezi acasă? Te pui în fața oglinzii? Și fac mișcare scenică. Așa. Încerc să îmi fac expresia feței să fie una cu melodia. Așa, să transmiți, da, ceea ce cânti, da? Și îmi exersez vocea, să văd cât de bine pot să cânt. La coregrafie te ajută cineva? Îmi creez singură coregrafiile. Deci singurică, dar te inspiri de undeva? Urmărești videoclipuri cu anumiți artiști? Nu, îmi vin mișcările în cap și... Deci după cum simți tu Da. melodia, da? Foarte, foarte frumos. Ești timidă pe scenă? Nu. Deci nu ai emoții, nu te gândești că, nu știu, cineva poate se uită urât la tine sau cuiva nu-i place. Nu. De exemplu, la cine te uiți când ești tu pe scenă și cânti? Mă uit la mama, Așa. respectiv cine e din familia mea. Te uiți la juriu vreodată? Câteodată. Mai puțin, nu? Da. Dar, de exemplu, dacă n-ai avea pe nimeni în public din familia ta, te-ai pierde? Ți-ai pierde așa din încredere, din siguranță sau nu? Nu, m-aș uita undeva unde este la un scaun gol, dacă Așa. e, și îmi imaginez că acolo este mama și cânt în continuare. Foarte frumos. Haideți să vorbim puțin despre premiile și concursurile la care tu ai fost până acum. Care este cel mai mare premiu câștigat? Acesta pe care l-am câștigat la acest concurs. Da, deci marele trofeu la note muzicale pe plaiuri sadoveniene, secțiunea muzică ușoară și etno, da, și alte premii pe care le-ai mai obținut? Îți mai amintești câteva concursuri la care ai participat? Am participat la concursul Cântec de Stea de la Da. Piatra Neamț, Da, unde am câștigat la secțiunea muzică ușoară cu tematică de iarnă premiul categoriei da, și la muzică ușoară fără tematică de iarnă am Așa. luat tot premiul categoriei. deci trofeul categoriei, foarte frumos, deci cumva tu o ții din trofeu în trofeu, da? Cel mai mic premiu, hai ca să mă exprim așa, pe care l-ai luat până acum, pe care l-ai câștigat până acum? A fost mențiune la un concurs de colinde. Și ai fost supărat atunci când ai obținut mențiunea sau? Foarte supărată. De ce? Ce ai cântat, îți amintești? Nu mai știu. Și ce ai simțit când ți-ai auzit numele și ai văzut mențiune pe diplomă? M-am simțit foarte supărată și foarte nervoasă pe persoana proprie. Deci pe tine, da? Da. Ai considerat că tu poate nu ai dat tot pe scenă, nu ai dat vina pe mama sau pe doamna profesor sau pe altcineva, da? Da. Dar știi că premiile astea nu tot timpul arată potențialul tău. Poate ai avut un moment mai greuț, să spunem, în ziua aceea, poate nu te-ai concentrat, nu tot timpul reflectă potențialul și talentul tău, știi asta, nu?
Te superi atunci pe moment, dar asta nu înseamnă că te destabilizează pe viitor, nu? Cum ai reușit să aduni like-urile pentru premiul de popularitate? În primul rând, spune-mi, de unde ai auzit de concursul Note Muzicale pe Ploaie și Sadovenine? Tata se uită pe Facebook și Așa. caută El îți găsește concursuri. mai des concursurile? Da. Așa. Și când am văzut că este prima ediție, am spus și eu că poate dau o încercare. Așa. Și cum am adunat like-urile, păi... Te-au ajutat prietenii, colegii? Da. Și părinții s-au zbătut foarte mult Da. și chiar și bunica. Și bunica are Facebook? Da. Bravo! Bravo, bravo, bravo! Ce ți-a plăcut la acest festival și ce nu ți-a plăcut? Trebuie să fii sinceră, că trebuie să se întâmple și să nu-ți placă ceva. Mi-a plăcut foarte mult juriul. Da. Mi-a plăcut foarte mult decorurile Da. și sala. Este ceva ce nu ți-a plăcut? Nu. Ți-a plăcut de Iulian Nunucă? Ți-a plăcut cum a cântat? Da. Iulian Nunucă, cel care a fost la Vocea României. Ți-a plăcut vocea lui? Da. Te-ai gândit că sună atât de bine și live într-o sală față de cum l-ai ascultat tu la televizor? Da. Ai vrea să ajungi pe scena Vocea României? Da. Este unul dintre visurile tale? Da. Doamne ajută să ajungi acolo, Mara. Emisiuni. Ai participat, am văzut eu puțin pe Facebook, alături de colegii tăi de la Atelierul de Voci, Alina Fotea, și alături de doamna profesor. Ați fost și la București, nu? La o emisiune, ne povestești puțin? Am fost la Vorbește Lumea. Da. Prima oară am participat cu colindul, asta e seara de Crăciun, Da. iar a doua oară am participat cu cântecul Vise în culori, Așa, este un cântec de grup, nu? pe care cum ar spune, este imnul atelierului de voci. Deci este cântecul vostru, da, al grupului. Poți să ne spui, să ne cânti, să ne interpretezi câteva versuri? Da. Te rog. Vise în culori, copilărie, e o lume unde suntem ce vrem. Vise în culori, copilărie, ne permitem toți aici să avem doar vise în culori, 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 vise în culori. Te trezești, dar încă visezi. Foarte frumos. Foarte, foarte, foarte frumos. Știi cumva cine a compus această melodie? Domnul Claudiu Bulete a compus această melodie. Foarte frumos. E minunat atunci când aveți melodii proprii, mai ales un imn al vostru. Tu ai melodii proprii? Nu. Nu ai încă, dar probabil va urma. După cum ziceam, dacă îți place româna, poate îți descoperi un talent în scurt timp, așa, la a compune și scrii tu câteva versuri pentru o melodie proprie. De exemplu, atunci când va veni timpul să ai un cântec propriu, despre ce ai vrea să fie textul? Despre propria mea persoană și... Se descrie pe tine, da? Bine. Alte emisiuni la care ai participat? Am participat la postul de televiziune al orașului, Roman TV, Așa. cu clasa mea de la școală. Ați cântat? Am avut un mic spectacol la ziua școlii, când eram în clasa pregătitoare. Am înțeles. Dar la București, la Vorbește Lumea, cum ți s-a părut? Că e totuși o televiziune națională. Mi s-a părut foarte, foarte frumos. Da. Mi-au plăcut foarte mult prezentatorii. Așa. Sunt la fel și în culise, cum sunt pe ecran, sau sunt mai serioși în culise și când începe emisiunea Sunt la fel se transformă, ca să zic așa? Sunt la fel de drăguți ca pe ecran. La fel de prietenoși, Da. da? Sunt naturali. Ai avut emoții? Știu că este în direct emisiunea, nu? Da.
Ai avut emoții? Puțin. Puține, da? Cum v-ați mobilizat? Cum ați mers cu toții la București? Ați mers în echipă cu un autocar? Am fost cu un autocar. Așa. Și unii au fost cu mașinile proprii și doamna profesoară a fost cu mașina ei, dar după aceea a venit cu noi cu autocarul la plecare. Și cum a fost atmosfera în autocar? Cu atâția copii, cu atâția colegi? Cred că de la Roma până la București doar s-a cântat? Am dreptate? Deci îți place așa să mergi în gașcă, cum s-ar spune, cu colegii, da? Ai vreun jurat de care ți este teamă? Nu. Când vezi că este cineva anume în juriu, ți este frică că ai putea să iei un premiu mai mic sau că este un jurat mai sever sau nu? Câteodată când sunt cântăreți celebri, mi-este puțin frică. Național, da. Da. Bine, dar o frică cumva constructivă, nu? Nu te afectează atunci când tu trebuie să cânți pe scenă. Ce ai cântat la note muzicale pe plajă sadoveniene? Am cântat piesa Singură acasă, Da, compusă tot de domnul Claudiu Bulete. da. Și în piesă este vorba că părinții pleacă și eu îmi chem toți prietenii și dăm Faceți o petrecere. Decât puțin refrenul sau ce vrei tu. Singura acasă, iar o zi în calendar, un interval orar, am pus un bloc pe jar. Singura acasă, iar vecinii n-au habar, nici nu s-au prins, măcar că ne vom strânge iar. Foarte frumos, ai o voce minunată și cu niște acute. Ești foarte sigură pe tine. Îmi place tare mult. Ținuta pe care ai avut-o pe scenă a fost creată de bunica? Pe aceea am cumpărat-o. Ai cumpărat-o, da? Și cămașa pe care am avut-o a fost pictată de mama mea. Deci a pictat mama manual cămașa. Ce frumos! Toată lumea te ajută, toată lumea se ocupă de tine să fii cumva perfectă, ca o păpușică pe scenă. Care este cântecul tău preferat? Îmi place foarte mult din repertoriul artistei Mira, Da. melodia Cu tălpile goale. Așa, și mie îmi place tare mult și îmi place foarte mult de Mira. Ce-ți place cel mai mult la Mira? Îmi place vocea ei. Da. Îmi place înfățișarea și pare o fată ambițioasă. Îți dorești să ajungi precum Mira? Da. Ce alt artist preferat din România ai? Mai îmi place de Teo Roz. Da, cui nu-i place de Teo Roz? Ai un cântec preferat de la Teo Roz? Nu te pun să-l cânti, doar să ne spui titlul. Îmi place A venit poliția. Așa, chiar nu te pun să-l cânti. Da. Și cam atât știu eu de la ea. Dar care este genul tău muzical preferat? K-pop. K-pop, îți plac acele formații de fete din Coreea? Da. Blackpink. Da, Blackpink. Care solistă este preferata ta de la Blackpink? Îmi place foarte mult de Rosie și de Jennie. Cred că îți place melodia aia APT cu Bruno Mars, nu? Da. Al lui Rosé. Bine. Un alt artist preferat, dar nu din România, și le excludem puțin pe fetele de la Blackpink. De cine altcineva îți mai place? De Taylor Swift. Și ce melodie știi de la Taylor Swift? Cruel Summer. Uite, chiar astăzi am difuzat-o pe radio. Uite, vezi ce coincidență. Îmi place și mie Taylor Swift. Este și un artist foarte, foarte popular, mai ales printre adolescenți, printre cei tineri. Live sau playback? Tu ce preferi? Live.
Deci tu preferi să cânti live. De ce? Că totuși, uite, sunt artiști care preferă playback-ul pentru că nu mai sunt stresați, că n-ar putea, nu știu, sunetul să nu fie corect, că dacă vor greși, e mai bine să cânte playback. Tu de ce preferi live? Pentru că se aude mult mai bine și cânt pe moment, atunci. Poți să transmiți toată emoția, nu? Pe care o simți. Da. Fiind playback, cântă doar CD-ul, cum s-ar spune. Pe ce scenă visezi tu să cânți și alături de cine? Îmi doresc să ajung pe scena România au talent Da. și la Vocea României. Dar ai încercat să mergi la preselecțiile România au talent? Nu. Că ai putea să te înscrii și la această vârstă. La Vocea României este de la 16 ani, cred, limita, dar la România au talent ai putea să încerci. Uite, Aș vrea să încerc. să te gândești, îi spui lui mami și anul viitor, când au loc preselecțiile, să participi. Și visezi să cânți alături de un megastar? Visez foarte mult să cânt alături de Mira. Deci alături de Mira. Ai vrea pe viitor să fii pe cont propriu? Uite cum este Mira, da? Este solist individual, are propriul band cu care merge în concerte sau în turnee, sau ai dori să faci parte dintr-o formație, dintr-o trupă de fete, cum sunt cele de la Blackpink? Aș dori să fac parte dintr-o formație. Deci te simți mult mai bine pe scenă dacă ai ști că ai și colege de formație, că nu vei cânta singură? Da. N-ai vrea să fie toată atenția asupra ta? Să fii solist individual? Mi-ar plăcea să cânt mai mult cu grupul. Deci nu-ți place singurătatea, presupun. Ești o fire mai sociabilă, mai prietenoasă, vrei mereu să fii înconjurată de oameni, da? Există răutăți printre colegii tăi de cântec? De exemplu, uite acum că ai câștigat tu marele premiu. Ai simțit că ai fost invidiată de ceilalți colegi? Nu. Chiar cred că s-au bucurat că cineva din școala lor de canto a luat marele trofeu. Ți-a plăcut de cineva din concurs, nu dintre colegii tăi? Cât ai stat și ai așteptat să se termine festivalul și ai mai ascultat acolo câteva voci? Ți-a mai plăcut de cineva? Mi-a plăcut de fata care a fost după ce am cântat eu, nu mai țin minte numele, dar mi-a plăcut vocea ei. Deci îți place să stai să analizezi, da? Când mergi la un concurs, nu doar te concentrezi că trebuie tu să cânți și hai să așteptăm premierea, cumva ești atentă și la ce cântă ceilalți concurenți, cum cântă, cum sunt îmbrăcați, poate auzi o melodie nouă pe care ai putea și tu să o înveți, nu? Deci totul este, și timpul de așteptare este cumva constructiv, da? Vorbeam despre ținutele de scenă. Preferi să fii îmbrăcată mai elegant, mai sport, mai disco, mai colorat, mai cu sclipici? Îmi place să fiu foarte colorată, îmbrăcată. Și, să ieși în evidență. Și să am foarte mult sclipici și paiete, strasuri, tot ce înseamnă sclipici. Care este culoarea ta preferată? Îmi place rozul deschis. Deci rozul. De unde îți achiziționezi celelalte ținute? Ai un magazin anume de unde le cumperi din Roman sau te mai ajută mami cu internetul? Cumpăr foarte multe ținute de pe Shein și de pe Temu. Da, pentru că acolo se găsesc toate aceste culori și paiete și tot felul de materiale și de combinații, nu? Hotărăști tu cu ce să te îmbraci sau mami îți impune? Ori îți spune, uite Mara, ne uităm pe internet, căutăm acum o ținută pentru următorul concurs și te lasă pe tine să alegi? Amândouă alegem. Deci împreună, da? Ai și tu un cuvânt de spus, ultimul cuvânt este al tău? Dacă ție nu-ți place, dar mamei îi place? Merg tot timpul pe ce spune mama. Așa, ea este adultul și știe ce este mai bine pentru tine, da? Ce fel de mâncare preferată ai? Mâncarea mea preferată este, sunt spaghetele ramen. Așa.
doar că nu prea îmi plac cele iuți, cele picante. Îți place mai mult sosul dulce, ca să zic așa. Bine. Și altceva, ca desert? Ca desert îmi plac foarte mult amandinele. Amandinele, prăjiturile foarte dulci. Preferi ciocolata sau frișca? Ambele, dar mai mult ciocolata. Mai mult ciocolata. Ce personaj Disney îți place cel mai mult? Îmi place foarte mult de Rapunzel. Rapunzel, ai vrea să-ți lași părul mai lung decât îl ai acum? Ai un păr foarte frumos și o culoare deosebită. Să știi că la un moment dat și eu mă vopseam așa, tu ești norocoasă, ai culoarea asta naturală. Ți-ai dori să ai părul mai lung, precum Rapunzel? Mie îmi place să am părul mai scurt, pentru că pe cel lung durează foarte mult să-l piepteni și e greu să-l întreții. Mai ales când mergi la un concurs, trebuie să-ți aranjezi părul, să fii atentă, să ai grijă. Oricum este foarte frumos părul tău așa cum este acum. Și filmul preferat? Filmul meu preferat este Fetele K-pop la vânătoare de demoni. Așa. Care este ultimul film pe care l-ai văzut acum, cel mai recent, zilele acestea? Vrăjitoarele, în care printre actori este și Ariana Grande. Îți place de Ariana Grande? Da. Și mie îmi place foarte mult. Care este cea mai mare frică a ta? Că tot ai zis acum de vrăjitoare. Ai vreo frică? Îți este teamă de ceva? Mi-este frică de șerpi. De șerpi, da. Ceva? Câteodată mă mai ia răul când sunt la înălțimi foarte mari. Deci îți este frică și de înălțime. Da. Da. Și foarte puțin de examene și evaluări. Tuturor ne este. Dar de întuneric, de exemplu, ți este frică? Nu. De monștri, de poveștile astea, de groază? Nu. Pentru că ziceai că te uiți la vrăjitoarele, ești curajoasă, presupun că acolo se mai întâmplă prin anumite episoade și câte ceva așa mai înspăimântător. Nu ți este frică de întuneric? Uite, ești o fetiță curajoasă, eu sunt adult și mi este frică de întuneric încă. Bravo, te felicit. Locul preferat? Îmi place foarte mult la mare. Deci preferi mare. Pentru că îmi place apa și Da. îmi place foarte mult să mă hidratez. Bei multă apă? Da. Uite, asta este un sfat pentru toată lumea, da, din partea Marei. Să consume multe lichide pentru hidratare. Foarte bine. Ai vrea să locuiești undeva? Anume, altundeva față de orașul Roman? Îți dorești să te muți din Roman atunci când vei crește mare? Aș dori să mă mut la Iași. Deci la Iași, într-un oraș mai mare. Dar te-ai gândit la o altă țară? Visezi să te muți din România? Sau? Mi-ar plăcea să mă duc în America de Sud sau în Japonia, Coreea. E de înțeles, dacă preferi K-pop, e de înțeles că vrei să ajungi în Coreea sau Japonia, dar în America de Sud de ce? În America de Sud este foarte cald. Și ție îți place foarte mult căldura. Nu-ți place frigul? Ai vrea să te muți într-o țară unde să nu existe iarnă? Ba da. Deci tot ai vrea, da? Perioada preferată din an? Îmi place foarte mult toamna, Da. pentru că atunci m-am născut și eu. Când te-ai născut? Pe ce dată? Pe 16 octombrie. Așa, foarte frumos, da. Îmi place că pot să mă joc cu frunze și să... Oricum, luna octombrie este cea mai frumoasă lună de toamnă, da? Septembrie e așa un fel de vară întârziată, noiembrie deja ne gândim la iarnă, dar octombrie este cea mai frumoasă lună și o luna colorată care, uite, se asortează și cu culoarea părului tău. Vezi cum s-a potrivit? Alte hobby-uri, ce mai faci tu în timpul liber în afară de muzică? Desenul. Îmi place foarte mult să fac schițe și să desenez personaje din filme. Portrete desenezi? Da. Te pricepi la portrete? Da. Îți moștenești de la cineva talentul acesta pentru desen? Nu, mi l-am descoperit de una singură. Cum ți l-ai descoperit? Eram cu prietenele mele și ne-am hotărât să o desenăm pe Jennie din Blackpink. Așa. Și am încercat și mie mi-a ieșit cel mai bine. Și de acolo ai hotărât să mai încerci și să mai desenezi. Doar personaje, de exemplu peisaje, nu? Peisaje
Da, câteodată. Schițezi doar cu creionul sau și pictezi în culori? Doar cu creionul. Deci doar cu creionul. Deci tu ești cumva o adevărată artă. Și cânti și desenezi. Știi că unii doar cântă sau doar desenează. Tu poți să le faci pe amândouă. Ce altceva îți place să faci în timpul liber? Îmi place să mă mai joc cu pisica mea. Da, deci ai o pisicuță ca animal de companie. Cum se numește pisicuța? Chloe. Chloe. De unde ai ales numele? Era un film cu o pisicuță mai dolofănică Așa. ca ea și i-am pus numele. De la cine ai primit-o pe Chloe? Am găsit-o pe stradă. Deci nu este o rasă anume, nu ți-ai dorit o pisică anume, ai găsit-o și ai hotărât că vrei să ai grijă de ea? Da. Câți anișori are? 3 ani. Și ce culoare are blănița? Este albă cu negru și maro. Ai tu grijă de ea sau mai mult mama sau tata? Și eu, și mama, și tata. Câteodată copiii își doresc foarte mult un animal de companie și după ce îl primesc și văd că este o responsabilitate prea mare, pică și tot pe părinți să aibă grijă. Este cu minte, pisicile sunt așa câteodată puțin mai, nu prea au chef să se joace precum căței. Cum este Chloe? Este prietenoasă? Este obraznică. Așa, de Și ce stricăciuni face prin casă? Odată a spart o vază. Așa, da. Și zgârie foarte tare. E o brăznicuță Chloe. Da. Ești singură la părinți? Am uitat să te întreb. Da. Deci ești singură la părinți și ce zici? Uite, nu ne aude nimeni acum. Ți-ai dori un frățior sau o surioară? Dacă ar fi mai mare, aș vrea. Dar mai mic nu? Nu. De ce? Pentru că ar trebui să... Când crești, ar trebui să-l duc eu la grădiniță, la școală. Dar totuși, dacă să spunem că îți trimite, Doamne, un frățior sau o surioară, ce ai vrea? Băiat? Fată? Aș vrea să fie băiat. De ce băiat? Pentru că vreau să văd și eu cum este să fii băiat și cum e să ai grijă de un băiat. Înțeles. Tu zici așa, că parcă nu ai vrea, dar eu sunt sigură că dacă ar fi să se întâmple asta, cred că l-ai iubi foarte, foarte mult și ați fi foarte bun prieten pe lângă frați. Și uite, deja pisica te ajută să înțelegi ce înseamnă o responsabilitate, să știi tu că trebuie să ai grijă de încă un sufletel în casă. Așa că eu cred că vei fi pregătită la momentul potrivit. 3 calități și 3 defecte ale tale. Sunt darnică. Da. Ajut colegii și nu numai. Da. Și sunt foarte atentă. La detalii, da? Nu ești o persoană superficială, ești mereu atentă la orice se întâmplă în jurul tău. Și 3 defecte? Vorbesc un pic cam prea repede. Asta să știi că nu. Ți-ai corectat, să spunem, timp de o oră aproape acest defect, ca să-l numim așa. Mă enervez foarte repede și câteodată mai plâng cam aproape din orice. Ești emotivă și sensibilă. Da. Ai vrea să schimbi ceva la tine? Aș vrea să nu mai fiu așa emotivă și să reușesc să depășesc lucruri grele care mă întâmpină în viață. Dă-mi un exemplu de un lucru greu pe care l-ai întâmpinat tu acum, o situație mai neplăcută ce te-a sensibilizat foarte tare. În clasa a doua, testul de evaluare națională. Așa, n-a fost rezultatul așteptat de către tine? Da. Și ce ai făcut ca să depășești acest moment? Am fost consolată de mama. Deci mama este acolo să te ridice atunci când te emoționezi prea tare sau te superi, da? Și am emoții pentru acest test din clasa a 4-a. Înțeles, dar știi că o să fie totul bine dacă
tu vei învăța și eu chiar cred că ești un copil sârguincios, mai ales că ești și foarte ambițioasă și totul va fi bine, nu trebuie să te stresezi la 10 ani pentru asta, da? Ce înseamnă Dumnezeu pentru tine, Mara? Pentru mine, Dumnezeu înseamnă un fel de al doilea tată. Așa. Care mă ajută la greu. Da. Și vorbești cu Dumnezeu atunci când întâmpini un moment în care te emoționezi și plângi? Da. Și ce îi ceri? Îi cer să mă ajute să rezolv acel lucru. Foarte frumos. Povestește-ne și descrie-ne o zi din viața ta. Dar hai să vorbim de o zi din timpul săptămânii și o zi de weekend. Mă trezesc la ora 6:30. Da. Mă îmbrac, Da. mă spăl pe dinți și îmi fac părul. Da. Iau micul dejun. Ce-ți place să mănânci la micul dejun? Lapte cu cereale. Așa. Mă îmbrac în hainele de geacă și pentru școală? Pentru școală, da. Ai uniformă la școală? Da. Și îți place? Sau ai vrea totuși să te îmbraci cum dorești și diferit zilnic? Îmi place uniforma. Îți place uniforma, da? Și ajung la școală, fac orele, eu fac și after school și... Deci îți faci temele la after school. Mănânc la cantină, da. După aceea venim înapoi în clasă, da. Ne facem temele și după aia eu plec, mai stau puțin pe telefon, mă pregătesc pentru culcare și dorm. Deci cam așa arată o zi din timpul săptămânii. Ai vrea să schimbi ceva la acest program? Nu. Nu. Iar în weekend, cum îți petreci timpul liber? În weekend mai merg prin parc, da. Mai ies în fața blocului cu prietenele mele, da. Mai merg pe la bunici, da. Și petrec timp alături de părinții mei. Iar în vacanțe? În vacanțe mă joc singură, mai petrec timp și cu pisica. Da. Și bunicii tăi stau la bloc sau ai bunici care stau la casă? Stau la casă în altă localitate, în județul Vaslui. Am înțeles. Și ce-ți place mai mult, viața la bloc sau viața la curte? Viața la curte, pentru că este aerul mai curat și e mai sănătos. Deci îți place vara când stai mai mult timp la bunici, da? Îi ajuți prin curte la treabă, că știm că la curte niciodată nu se termină treaba. Da. Îi ajuți, da? Ce-ți place cel mai mult să faci? Îmi place să culeg prunele, da. Și să ajut pe bunica să mai planteze florile prin grădină. Ce flori are bunica în grădină? Care sunt florile tale preferate? Îmi plac foarte mult crizantemele. Da, vezi, dacă ești născută toamna, sunt florile toamnei, crizantemele, da. Zambilele. Da. Și lalelele. Deci și florile de primăvară. Ce ți se pare cel mai greu, cea mai grea activitate pe care o are bunica în curte? Mi se pare... Să zicem că ți-ar plăcea să stai la casă, dar totuși nu ți-ar plăcea să faci o anumită activitate la curte. Mi se pare foarte greu să vopsești casa și să văruiești, să întreții casa, da? La apartamente mai ușor, facem curățenie și cam atât, nu ne mai ocupăm și de exterior, nu? Bine, Mara. Ce ar face Mara fără muzică? Cred că nu aș fi deloc apreciată. De ce? Crezi tu că ieși în evidență doar prin muzică? Dacă nu ai cânta, crezi că nu ai ieși în evidență? Nu te-ar aprecia cei din jur? Ba da, doar că puțin. Mai puțin. Așa. Nu aș fi așa cunoscută. Da. Și nu aș avea
mi-aș face prieteni prea mulți. Ar fi puțin mai greu să socializezi pentru că poate ai cunoaște mai puțin copii, nu? Da. Așa, fiind în acest domeniu, mergând la concursuri, la emisiuni, cunoști foarte mulți oameni și foarte mulți copii. Dar totuși, să spunem că dacă n-ai avea înclinația asta spre artă, spre muzică și spre desen, ce crezi că ai face tu pe viitor? Ce ai deveni? Eu cred că aș lucra undeva într-o fabrică. Ce fel de fabrică? Pentru ce? Într-o fabrică de cred că de cereale. De cereale, da. Așa. Și nu prea aș face nimic. Aș fi nervoasă tot timpul și... N-ai fi împlinită, da? Da. Se spune că ar fi așa un job mai normal, dar care nu te-ar împlini absolut deloc, da? Deci, clar, trebuie neapărat să continui pe acest drum, da? Ce-ți propui tu pentru viitor, Mara? Pentru viitor mi-aș propune să-mi găsesc o facultate bună de arte. Da. Dorești să studiezi un instrument? Studiezi acum un instrument sau nu? Studiez pianul. De cât timp? De o lună. Alături de doamna profesor, de doamna Alina, sau ai alt profesor pentru pian? Am altă profesoară, dar tot în aceeași clădire. Cum se numește? Oana Iacob. O salutăm pe doamna Oana. Îți place mai mult pianul decât canto sau nu? Îmi plac amândouă la același nivel. Îți plac amândouă. Bine. Deci vrei să-ți găsești o facultate potrivită și bună pentru acest domeniu, da, al muzicii. Și aș continua pe drumul muzicii timp de mulți ani. Ai vrea să fii precum doamna Alina Fotea, să ai școala ta de muzică? Da. Ți-ai dori să împărtășești din talentul tău și copiilor sau adulților care vor să învețe să cânte. Deci vrei să oferi din cunoștințele tale și celor din jur. Ce mesaj ai tu pentru copiii precum ești tu, un mic artist la început de drum, la cei 10 anișori, dar și pentru adulții care poate nu au curaj să urce pe o scenă? Eu le-aș spune că nu contează dacă e la concurs, nu contează ce premiu au luat, contează că au participat. Da. Și să nu aibă emoții, pentru că dar participi. Și în legătură cu muzica în general, să n-aibă teamă, nu să aibă curaj în talentul lor și să creadă în vocea lor, nu? Și să studieze mult, că fără studiu și fără muncă nu apar rezultatele, da? Bine, Mara, eu îți mulțumesc foarte mult pentru că ai fost astăzi în studioul nostru, în cadrul podcastului. Îți mulțumesc că ai participat la festival. Cât te-ai înscris? Te-ai gândit la premiul cel mare sau n-ai mers cu acest gând? N-am mers cu acest gând. Eu am crezut că voi lua, după ce am cântat, știu că m-am înecat un pic la final. Așa. Dar asta cred că ai observat doar tu. Da. Și credeam că voi lua premiul întâi sau trofeul categoriei. Am înțeles, dar uite, vezi, surpriză. Surpriza a fost una mare la final. Eu te felicit pentru toată activitatea ta, pentru talent, pentru seriozitate și pentru toată munca pe care o depui la 10 ani și îmi doresc, peste ani, când vei fi tu mai mare, să revii aici și să discutăm despre ce ai mai făcut, da? Să ne povestești. Bine, Mara, îți mulțumesc și îți urez foarte mult succes. Mulțumesc! Vă mulțumim pentru interes, vă reamintim faptul că emisiunea De Bine cu Roxana Savin poate fi urmărită joia începând cu orele 20 pe Actualitatea TV, ascultată pe Radio News FM frecvențele 89,1, tot joia începând cu orele 13 și ne găsiți și pe YouTube pe canalul De Bine cu Roxana Savin. La revedere! Bună ziua, Pașcani! Mă numesc Cozocea Mara Ioana, am 10 ani, vin din Roman, județul Neamț și astăzi vă voi interpreta piesa Singură acasă.
așa. Boxele la maxim cântă muzica, părinții nu-s acasă, eu îmi fac de cap. Și prietenii am anunțat, e fain zău așa. Parte-n pijamale, un review aș vrea pune și pe Insta și TikTok. Oh, da! Mega partia, singura casă, iar o zi în calendar, un interval orar. Am pus un bloc pe jar, singura casă, iar vecinii n-au habar, nici nu s-au prins, măcar că ne vom strânge iar. Hei, yo, nu-i așa, un tsunami sigur ne vom declanșa. Vine și o tornadă și un val cu ea, și vecinii vor suna. Hei, hai, zău așa, chiar dacă părinții știu că vor afla, eu vă spun că sigur se va repeta. Mega partia, singura casă, iar o zi în calendar, un interval orar. Am pus un bloc pe jar, singura casă, iar vecinii n-au habar, nici nu s-au prins, măcar că ne vom strânge iar. Para-pa-parira, pa-parara-pa-para. Hei, ideea mea, hai cu distracția, party în pijama, perne și puf vor zbura. Singura casă, iar o zi în calendar, un interval orar. Am pus un bloc pe jar, singura casă, iar vecinii n-au habar, nici nu s-au prins, măcar că ne vom strânge iar. Hai, petrecerea! Mega party! By Mara! Mulțumesc! Bună ziua! Dansează pe strune nebune, așa. Yeah! Pe acuze vioară, aleargă hoinară, așa. Yeah! E muza iubirii în această seară, sub clar de lună cântând la chitară, aprinde văpări și inima strânge, da. Ea iese în viață numai armonie, se sfântă cu noi pentru o sinfonie, vibrează în suflet, se aprinde muzica, te adevnește.
cântă piesa Cartierul cântă rock. Să o întâmpinăm cu aplauze. Bună ziua, Botoșani! Aplauze pentru Marea Ioana! Intră chiar acum în scenă Cosmo Liceana. Urmează domnișoara Cojocea Marea Ioana, care va interpreta melodia Dansez pe stradă, creația domnului Claudiu Bulete. Este pregătită de doamna Alina Fotea. Succes! Bună seara! Bună, ce faci? Eu chiar nimic. Sunt singură și în casă m-am plictisit. Dar ce dorești? Să fac ceva ce n-am făcut în viața mea. Televizor nu vreau și nici în față stau, dar totuși aș face ceva. Wow! Dansez pe stradă, toți pot să vadă cum lumea toată e scena mea. Dansez pe stradă ca la paradă și bucuria nu mi-o poți lua. Hei, ce mai zici? Ei, chiar nimic. Aș vrea să mă distrez măcar un pic. Dar cum așa? Ei, uite așa, cum n-am făcut în viața mea. Televizor nu vreau și nici în față stau, dar totuși aș face ce
Au!